De ieri a început desfășurarea unei campanii de informare a cetățenilor de pe raza geoparcului Platoul Mehedinți cu privire la efectele negative produse de incendiile de vegetație asupra speciilor de faună și floră, cât și a mediului înconjurător. De la administrația Parcului Natural Geoparc Platoul Mehedinți suntem. Facem o campanie de conștientizare și să încercăm să facem numai un pic să înțeleagă că nu e bine să dăm foc la pajii și la... Da, să încercăm pe cât putem să nu mai folosim focul și De la începutul anului, pompierii mehedințeni au intervenit pentru stingerea a 300 de incendii izbucnite la vegetație uscată și litieră, care au cuprins peste 2200 de hectare de teren. În condiții de vânt, flăcările se extind cu repeziciune și cuprind suprafețe foarte mari, iar pompierii depun eforturi considerabile pentru a opri propagarea arderilor, care riscă să afecteze căi de comunicații și să propage la gospodăriile cetățenilor. Astfel, începând de astăzi se va desfășura o amplă campanie de informare a cetățenilor de pe raza Geoparcului Platoul Mehedinți. Direcția Administrației Geoparcului Platoul Mehedinți desfășoară începând de astăzi o amplă campanie de informare a cetățenilor de pe raza Geoparcului Platoul Mehedinți cu privire la efectele negative ce le produc incendiile de vegetație asupra speciilor de faună și floră, cât și a mediului înconjurător. Facem apel pe această cale la responsabilitate din partea cetățenilor în vederea evitării arderilor masive a vegetației. Atragem atenția cetățenilor că arderea vegetației uscate și a resturilor vegetale este strict interzisă dacă nu se impune ca măsură fitosanitară pentru prevenirea răspândirii unor boli sau dăunători specifici. Facem apel la aceștia să conștientizeze că neglijența manifestată la igienizarea terenurilor primăverii fără respectarea măsurilor de apărare împotriva incendiilor poate produce pagube materiale însemnate, afectează fauna și pune în pericol chiar viața persoanelor. Le reamintim cetățenilor că arderea resturilor vegetale, a deșeurilor și altor materiale combustibile, fără obținerea permisului de lucru cu foc deschis emis de primărie cu avizul gărzii de mediu și fără luarea măsurilor pentru împiedicarea propagării focului la vecinătăți, precum și amenajarea locurilor pentru utilizarea focului deschis în condiții și la distanțe care favorizează propagarea focului la construcții, depozite, culturi agricole, păduri, plantații și alte vecinătăți, constituie contravenții și se sancționează cu amendă de la 1.000 la 2.500 de lei.